Cunoști, frate, tu ai doar impresia. Nu ești deloc fan, doar te chinui obsesia. Hai, salut, numele meu este Uzi și astăzi am revenit cu un nou episod din seria noastră de Bizon împreună cu iPost pe YouTube și IC în game. Salut! În episodul de astăzi o să mergem în primul rând cu bicicletele noastre extravagante pe Cilia, deci fiți pe fază. Bun, deci uitați-ne pe noi ăștia cu bicicletele, haide pe Cilia. Prin ce parte luăm? Pe cine? Ia-o tu în față că tu ești conducătorul. Tu observi cum merg eu? Am căzut. Bun, deci am revenit, ăsta se dă cu capul de ciment singur. Hai să mergem pe Cilian. Mă sinucid. Se mai aude mă tastatura așa de tare. O, e bun, nu mai facem prostii pe canal. Că din videoclipul trecut am zis că o să schimb tastatura. Dar de unde? Hai da, bagă. Bling. Mă, dar ce tot oprești, frate? Hai odată pe Cilian, cine prost m-a dat? Îmi place să dau capul de ciment. Scopul meu în viață este să dau capul de ciment. Bagă. Știi cum zic? Ai văzut că una ta direct în cap. Ci, vine trenulețul, ciu, vine trenulețul. Hai, da bă cu trabantul ăla, băi. Sex shop. Gardul, trup. Dar cum îl cheamă pe ăla care era acolo? Nu știu, n-am fost atent. De ce? Da, Craiovadi, îmi pare. Craiovadi. Da, dacă zic. ID6 îmi pare că era. Nu știu. Oi, ghijonel. Ghijenel. Deci tot n-am înțeles vorba asta, ghijenel. Nu știu, bă. Aveți niște idei așa de ele. De-alea zi malefice, ghijenel. Ai rămas în urmă ce faci? ID6 era? Da. Haterii n-au ce să zică, frate, sunt țiplată informații prea rapide, stai așa, bă, mă apuc aici când Beethoven, varianta doc sau spike. Ghijenel. Nu! La asta. Eu de-abia aștept să se scoată pe 6 noiembrie. Eu, bă, câine, face prea mult lag. Da, frate, nu, deci nu le suport, bă, ce cală, trebuia să-mi bagi tu mie mapping-ul ăsta, mă mulțumeam cu aia de pe Cilia, nu trebuia să-mi bagi pe tot Los Santos-ul. Cimitire. Dacă care pe Cilia tine nu se mulțumea. Cimitire și mâini tăiete, chicioare tăiete. Și găini aia, CNN. Da. Las că o să le scoate și nu o să mai fie la cu server. Să le scoată dracu odată. Și am făcut. Pe unde o luăm? O luăm pe unde o luăm? Vino încoa. O luăm tot prin față prin tunelul sau o luăm Vino pe încoa. podul ăsta? Nu pe pod, uite pe aici. Haide. Și trece ăla și infernul. Și da, prieten, am rezolvat problema cu verdocroiul ăla de pe ecran, verdele ăla tâmpit. Trebuia să dăm pe totul pe X32, ceea ce noi nu aflasem până acum, noi știam decât de X16. Toată faza este în continuu înainte. Până ajungi la X32. Unde ești, bă? Nu știu, frate, am luat curbă pe aici. Mă, tu ai sărit pe drumurile alea două? Din greșeală? No, eu te aștept. Eu vin în urmă, Uite, stai aici în curbă, știi? Ia uite. Uite, bă. Dai, nu bani. E aproape de... ajung eu la tine. Dar ce ți mie camera așa? Am prins 145, bă. Dacă bag așa, cred că prind vreo 150. Mergi, mă. Da, să prești în viața reală. Da, ce ești după Batman? Să fii sincer, cred că ăia care la mountain bike, că ăia merg cu viteza aia, schemele alea, cred că ăia chiar prinde atât. Bă, uite, dacă asta o să mă gândesc, viteza asta care eu am acum în viața reală, cred că 10 km maxim. Dar nici măcar cu mașina nu prinzi 145 la oră dacă vrei. Și vrei să prinzi cu bicicleta mai mult decât cu mașina, doar. De pe atinge perenial atâta, băi, ești nebun. Vrei să ia bicicleta un perenial. Da.
Ăștia altă nu pe ăsta cu Infernus. Stai să mă uit pe mapă. Faci? Deci, noi trebuie să o luăm... Vino cu acest aici. Unde era? Te-am zis că faci? Și cred că seria asta de Bizon o să o fac ca mereu cu Laur. Pentru că chiar îmi place să joc Deci, cu el. te rog, I see. Hai. Stai să mă uit din nou pe mapă. Paci. Tot în față. Achiliat. Ui, bă! Cine ghijunele era ăla? Ghijenelul ăla era să mă arunce 2 metri. Da, fii atent. Da, vezi că e unul Mihai 39 în spatele tău. Ai sărit peste el cu spatele. Mai faci tu schemă de aia? Stai, bă, așteaptă-mă pe mine. Mergi tot în față și după aia o iei prin pădure. Da, bă! Și mă opresc aici la intrare și plecăm amândoi deodată. Să stea, mă! Vezi, tot? Te las cool. Yep. Ghijanel, mergem să luăm acadele. Să nu-mi zici că ai o colicee la tău prin pământ. Hmm? Ah. Vreau să zic. Eu vreau să zic, era Mamă, cum am trecut peste mașina aia, am trecut, băi. mașină sau motor? Nu, era o mașină de poliție, îmi pare. A căzut de pe Cilead, înseamnă. Nu știu dacă a căzut, dar eu când am ocolit... Uite, aba nu, ăsta e un sultan. Cine cu sultan? Îl știu. Mișcă-te ca aia. Eram pe alt... Wee, because I'm Pe happy. celălalt cont am fost și eu pe cartel. Revenim că suntem pe Cilead, pentru că avem probleme. Am revenit, suntem pe Chiliad și avem aici Get Candies. Dragă mortule, dă-mi 5 puncte de respect. Yay! Bine, copile! Eu am luat 3K. Bravo. Deci am pregătit și eu cascadorie cam handicapată pentru voi. Dar până vine IC ăsta. Ce dracu se mișcă în 9 FPS-uri. Hai bagă! 3, 2, 1 și... We are the champion. Ce voce de spar borcane am. Dau cu capul în pământ. Am făcut flip-ul! Stop! Am revenit, am ajuns acasă, bine, am murit și am ajuns acasă. Mergem să tunăm tornadoul lui Icy și apoi o să mergem la aeroport, să luăm niște avioane și să facem paranghelie. Deci eu și acum țin minte, bă, că și acum țin minte cum a zis copilul ăla, paranghelie. Era un copil, paranghelie. De la mine din blog, paranghelie. Mami cu tati au făcut paranghelie. Și zic eu, în pat unde? Da. Dă-ște de... Lowrider. Să arăt un tuning, nici nu este. Ai luat pe idei? Da, a venit pe idei. Am 15 puncte de respect din 30. Nu, eu mai am 5 level 6. Pe tu ce le faci acum? 6? Da. Vorbește și tu mai tare, că nu o să te auzi pe videoclip. Ăsta e cu un nou joc și de 3 zile acolo. Prezintă-ți conturile vechi. Da. Istoria lor. Da. LV Laur Le Banatu. După aia am acolo LAWRR. După aia IC. După aia Tuster 26. După că... Deci sărac. Cine dracu mai ești ăsta? Iată! Hai de punga mea. Băi, îl împing pe ăsta. Dă-te coi. Să-ți trag dau muie. Uite, bă! Ia uite, bă! Bă, cât sunteți, frate? Am revenit, am avut mici probleme cu spațiul în D. Și acum ne-am turnat mașina asta, care este a lui IC. Și a turnat-o Crashmaker. Bă. De ce râzi? De șmecherie. Nu, acum merem pe LSI. Să ne luăm și noi de acolo un avion, să facem handicapation. Bine, eu avionul meu, tu avionul tău. Duci, Bă, ce te crezi tu, bă, desene? Te dai peste cap cu mașina. Bă, măcar am făcut flip-ul în lateral. Dar cred că ai stricat toată mașina, ai dat cu capul de toate bordurile.
Da. Uite și garbaje. Deci, plin numai de navi, Bizo. Plin. Nu există unul să stea cu minte să nu intre în mine. Deci, tot timpul ăsta cât am filmat, până să ajungem pe Cilea, am avut 2 failuri. Deci, ori am căzut de pe munte, în primul și am murit. Ori am căzut în apă cu bicicleta. Deci, mie chiar mi-a Au intrat toți buții. Băi, deci... Și polițiștii ăștia să crești șmecheri. Unde? Cine rădal mă invite în PD când ăia nu știu să conducă? No, du-te la garajele alea, poate pe acolo ceva. Dar din pulă, că lumea merge cam mult cu avioanele. Păi sunt 630, nu? Băi, ești prost. Hai mergem SF sau LV aer. Mă lași pe mine să conduc? Băi, cât? Vreau să fac chestia aia, cum dracu îi spune. Dacă poate reușesc ca și... Dai pe o parte, așa? Ghijonel. Lasă-mă pe mine să conduc să mergem la LV aer. Stai să merg pe departe și eu. Da, bă, stai că ți-o repar tu, stau eu fă și eu repar. Indiciu mare. Accept repair 141. Adică Ai nevoie de refil? are 44 combustibil, cred că ne ajunge până. Da. Accept refill 141. Stai un pic să fac. Gata. Uite că avem amândoi skill 5, câtă bucurie pe noi. Știi ce ar fi șmecher? Să nu fie nici acolo avioane. Direct tot în jur, tot server. Da bun e și tu. Ce cură am dat de gardul ăla. No, bun. Da, uite, decât ușa s-a stricat. Bă, mie mi-a arătat că a luat foc, după aia n-ai mai luat. What the fuck. Mie mi-a arătat doar ușile stricate. Dă-le cu de uși, poate să zboară din partea mea. Deci unde am zis noi că mergem acum în LV, nu? Da. LV aeroport, LV aeroport. Bă, da, bă, în viața mea n-am văzut-o pe doamna aia de chimie, o știi, nu? Da. Bă, în viața mea n-am văzut-o să... Râdă. Da, bă, în viața mea, nici să zâmbească măcar, bă. Bă, ăla-i strigoi să-mi bag. Ăla-i strigoi. Mă scoate la tablă, fac eu Caterinca. Râd toți, dar nu râdea aia, bă. Da. Aia râde la ce nu trebuie să râdă. Când îmi pune 4 începe să râdă. Băi, deci fii atent. Se vezi, începuse ora, știi? Eu m-am pus frumos în bancă, mi-am băgat telefonul, știi, între picioare cum ar veni. Că noi avem bănci de alea, știi, de la care ridici capacul. Nasol. Știu. Să vezi, stai pe telefon și uite așa un pic la mine. Andrei, tu ai telefonul la tine? Mă uit așa un pic la ea. Nu, doamnă. Dă telefonul că ți-l confis de tot. Dă telefonul că ți-l dau la sfârșitul orei. Zic, n-am doamnă telefon, veniți și controlați-mă. Ba, dracu. Mi-a băgat mâna între picioare doar ca să le iei, mă. Și-mi venea să zic, venea să zic, băi perverso. Băia, loc, bă, mi-a băgat. Aia vei de prin băși, de ce-o trecu. Noi eram cu aia de fizică, trebuia să facem religie la ora. Cred că ai cea mai prostă din toată școala. Da, știu. Nu-ți dă seama dacă faci nimic. Eu îl băteam pe ăla de la mine din clasă, negru la unul dintre ei. Și doamna se uită la mine și nu zicea nimic. Eu am băgat braste în timpul orei și nu facea nimic. Da, nu, ci de la mine din clasă, de băgam manele. Și, cum ne zice, bă, trebuia să facem religie că nu știu ce n-a venit doamna. Și, bă, cum îi zice, trebuia să facem rugăciunea de final, zicea, și ne iartă nouă greșalile. Nu, sau cum dracu a zis, greșalile. Greșalile. Băi, noi acum o să ne înjure abonații că vorbim noi de școală. Doamne, o să ne înjure abonații că vorbim de școală, ferească Dumnezeu. Și am decis să fac și facecam, că nu o să îmi iau o cameră mai bună, că asta să-mi bag piciorul și că am muște în ea. O cameră mai bună și facem și facecam. Bă, știi ce am făcut eu ca să mai multă valoare? Nu! Bă, știi ce am făcut eu ca să mai multă valoare? Deci, am luat bancnote de 10 lei și le-am pus pe ecran la laptop. Oh, șmecherii, ce ai făcut cu ele? Le-am pus la laptop. Ce dracu fac ăștia curta și... Terminatorul, te credeai? Nu. Dacă nu te credeai, Bridge 1 de 6. Da, ăla a fost cu mine în paramedic.
Mie mi-ar plăcea să intru într-o facțiune pașnică acum LV taxi, știi? Mie îmi place news reporter și paramedics. Am aplicat în news reporter și vedem că fi. Uite aici un avion, dar văd cât e cât unul. Un dodo, pișam și pe el. Ia, Trebuie să dau gât la tine. Dacă merge. dă-i tocar, dă-i tocar. Lasă. Eu o lași aici și o sparge ăștia și pleacă cu ea, hoțul de mașină. De gât. Enjoy. Ui, ui. Bagă-și bani, bagă-și bani. Șmecherie la cutie. Da, vrei să luăm avionul ăsta mare de aici? Uite unul de cascatorie, îl iei tu pe ăsta și mi-l lași mie pe ăla? Nu, de aia ce lași. Nu e acela. De unul îmi pare. Lasă-mi mie pe ăla. Bă, oprește timpul locul, mă. Așa. Nu, le-au eu. Eu. Mamă, ăsta se învârte pe lângă avion, dar nu știu de ce. Tân. Bă, Da. Cum se numește avionul ăla? stunt play. Ce fac, bă? Altul ăla sau al meu? Al meu! Dă-te joc! Nu. Și-am bubuit și eu. Al câtelea fail ăsta pe ziua de azi? Hă? Al câtelea fail ăsta? Al treilea, al patrulea, al pula. Nici nu mă interesează. Hai ne luăm bicicletele să mergem. La aeroport aici poate au mai bubuit avioane și... Dar hai să facem altceva, nu știu. Uite pe mărâș aici, nu vezi? Ăsta a avut casa aici prima dată și i-a vândut-o lui la ora sud. Ce putem să facem noi? Hai ne luăm niște... Hai să mergem la GSLS sau LF să ne luăm niște arme. No, hai la car stand. Să facem eventul? Da. Ca sunt. Dă La- gât. La rent car LS. Hai. Repede! O, bă, ce ți apucă? Păi nu, dacă să faci un... Știi unei car Renault? Normal că știi. Hai, fă repede. Derapar. Asta mă. Am revenit cu un eveniment de tip car stand. Repair. Ce nume are ăsta? Repair. Mamă! Ce? Eu nu înțeleg, bă, copii ăștia-s proști. Du-te, frate, într-o casă, ia-ți dren la o casă, dă-i drept cu slip și pune-te FK-pa. Nu, poate s-au dus să dea undeva oameni. Da. Tot ce trebuie să faci și să stăriți pe panoul vis-a-vis de car. Dă-i de pula mea. Agenție. Dar ce mașină? Păi da, știu cum se face, făcă. Am mai câștigat un ăsta, dar cu NRG. Și cât e premiul? Stai că zic. 2.500 de player. 2K500? 2 chijani. Hai să ciordim de undeva o mașină. Rapid. Trebuie să ciordim la unul. Hai să-mi fac un selfie cu mortul ăsta de aici. Uite că... băga naș. Am un Wi-Fi. No, bun, și Man, like. lasă că e acolo o mașină. Că dai re. E acolo la car rent. Uite ăștia. Avea la fel ca mine. Tornadoi. Bă, ce lag au ăștia să-mi bag. Cred, chifuiet, am la crash. Tu? Da. De ce? Nu știu. What the fuck, și-o zbor, Ce? și-o zbor pe aici. Oprește. Băga mea și ăsta era 8 la fail dacă stau să mă gândesc. What the fuck. Hai să faci un mers de paintball și încheiem. Hai. Pula mea, păi dar e prea greu să faci un episod de ăsta de Sam. De Minecraft imediat îl faci. Nu e greu să faci de Sam, dar cu atâția nabi pe serverul ăsta. Da, și uite că și pe cău joacă pe pula mea. Te aștept la paintball? Ce? Te aștept la paintball? Nu, acasă. Păi când până ajunge cu motorul ăsta acasă, mă cac pe mine. Băi, hai, așteaptă-mă la paintball. No, hai, merg la tine acasă. Mergem la noi acasă. Arăți că eu vin cu pe ăla. Tu ia, nu știu. Eu am motorul tău, mă, eu am motorul tău.
Bun, revenim când am zis la paintball că o să vă precizez repede dacă mai ne vedeți cum vorbim mult de școală. Bun, am revenit, suntem la paintball, dar trebuie să așteptăm ca să iasă alți player și o să jucăm cu ăștia de la Avis. Da, un meci de paintball este în desfășurare, vă rugăm. Dar las că e mai bine că suntem mai mulți. Normal că mi-e bine. Dar nu înțeleg ce se mișcă așa, mă, nu înțeleg. Bine, mi se mișcă cât de cât în lag, foarte puțin în joc, dar la filmare se mișcă prea bine. Și n-am probleme la filmare. Mă ia paranoia, ia, mă plimbă cu canoia, ba, la revedere, bro, reconstăm să-l vând în viața mea, angro. Și o să ieși și eu pe afară să mai joc un fotbal, ceva, că mă plictisesc rec. Unde joci mă tot fotbal? La mine, sau în modul la stadion, nu știu. Vino la mine. Cred că o să vin și pe tine pe acolo, pe sigur. Ce face cu butul ăsta? Revenim când intrăm în sală, că drept mai plictisim. Am revenit și am votat de Chef Eagle. Tu ce ai votat, mă? Tot. Cred că ăștia votează în 4 ceva. De Chef Eagle. Votat de... Team, da? Team. Da. Da, așa. Uite-l pe ăsta, uite-l. Dă-i. L-am luat. Nu, ăla și-a pus bind. Pin cu ce? De când mora va la el încă dau teroare. Are suferință, .cc. L-am omorât pe ăsta de la Avis Pripa. Și pe Ionus Taifun. Mă omoară. Mersi, bă. Am 2-0. Omoară pe ăsta, l-am omorât. Am 3-0. Ce vreau să ne fac? Ia uite-l pe ăsta cât ai, mamă, cum dă. El alergă în cer și începe să dea, mamă. Dar tu l-am bătut. Eu nu te iei pe ăștia de la Avis Rifa. Avis pe, mereu uite, pul ăla. Bă, n-am murit deloc, ești bro. Acum am murit, 4-1, tot eu sunt câștigător. Bă, ce... L-am omorât eu. Ai văzut care ai? Mamă, ia uite-l cum trage ăsta, bă. Cine m-a omorât? E o fată aici, proastă. Alexandra aia, cum? Bă, ce ai mare ăla, bă? Cine, Ionut sau cine? Avis? Ăla din Avispa. Ia uite-l, bă. Și dau la Alexandra asta. Bă, ia uite-l, bă! Mamă, cum dă! Ia uite, bă, și pe taifunul ăla. Cât ai, băi, să-mi bag picior, ce copii. Ești, du-te, drept. Ia uite, ai văzut cum a dat din întoarcere? Bă, 30 ai. Dă-ți-l, măcat. Alexandra Coasta, ce să știu că... Nu te-am luat. Vreau să trag în tine, dar n-am. Păi să-mi bag picior, bă. Hai că am 8 cu 4, e bine cât. Conduc ca cine. Bă, Alexandra asta și... Nu știu. Ia uite, bă. Ăștia lucrează timp. Bă, uite-l, bă, cum dă! 360, ești drecu de aici. Dau cât ai, băi, pe copiii ăștia. Și el cică e în Avis. Am omorât-o pe Alexandra, am 10 cu 5. Ai, leu. Eu nu stai fun. Îmi pare rău pentru tine, jos și iau un topor. Bă, ești prost. Bă, cred că ăsta are ceva vreun hack, că trag în el și nu prea moare. Moare prea greu. Ce vrei, mă, tu? Băi, el nu, băi, cât hack are ăsta, cât ai. El se rotește, poc, trage. Jos. Nu se poate. Am omorât eu. Ia, stop. Ce faci? În spate. Credeam că m-ai omorât. Uite-l, bă. Nu-i supăr pe ăștia. Ia uite, bă, care trage în mine aici. Aia trage când stă cu spatele la mine. Nu înțeleg. Fetele alea care trag bine să merg ca la el. Normal. Fie clar. Avis poiu. L-am omorât. Bă, ui. Fur fragul. Yo! Mamă, ce era să fac aici?
Double kill las fac. Cât aim. 16 cu 9. Tot ai peste, nu? Da. Bă, du-te la eu, nu stai spun să vezi ce ai mare ăla. Am câștigat. Bun, și cam atât a fost și pentru episodul de astăzi. Până data viitoare, eu sunt Uzi, ale IC și vă pupăm!